numărul 1, Cristina. Things I almost remember.
rugăm. Unde bate vântul și pe jos curent. Tânăra nevastă plânge și suspină. Ai oprit apa și viune. Și că la serviciu soțul ei iubit a plecat la 6 și n-a mai venit. Orologiu sună noaptea jumătate. Jos în loc la poartă. Cine-i dracu bate? Eu sunt mama soacră. Sunt făcut covrig. Vin de la serviciu și sunt mort de frică. Tânăra nevastă fuge să-i deschidă, însă din balcon mama soacră îi strigă. Ora e târzie! Ești un derbedeu! Nu te ții benzina! Nu-ți fac țapă eu! Soarta fuse crudă. Am muncit ca bou. De 50
maică mea, pe motiv că oile mele au pierdut în față lor șavrilor meu. Iar eu necăjit, supărat, m-am dus cu oița mea dulă la niște stâne, unde cunoștea ea niște berbeci, deci a fost găgit tinerețe ei, habar n-am. De lasă-mă superioră și am învins pe javră așa, tiki-tac. Iar eu când m-am pus acasă, m-am întâmpinat cu brânză, cu cash, cu țuică, cu copac pe alea. Și ne-am împăcat imediat, dându-i câteva sătimi de euro. Mă gândesc cu el. Ia spune tu, merge la stână. Bine, hai. Generalul! Ce-ai făcut? Puteți te râde, mai făcut și mai nici măcar n-am început să vorbim. Dar de ce suntem noi aici? Nu știu, fată, nu știu. Șoc! Fată, tu ești bază la cap, fată. Fată, gata, mi-am amintit. Fată, trebuie să vorbim. Zi, fată, ceva. Nu, zic, fată, eu zic nu ceva. Trotează, fată, un subiect. Fată, cum să trateți, fată, cu subiect, că n-am pastilele la mine? Fată, fată, tu ești bază, fată. Fată, nu cu pastile, că nu-i zidri. Zi, fată, ceva. Auzi, fată, atâta dacă tot ești tu așa, zic tu, fată, ceva. Nu zic, fată. Hai, fată, zi, Nu zic, fată. hai, ce să zici? Zi, fată, că sunt spărat. Hai, fată, ce ai? Fată, știi ce mi s-a întâmplat? Fată, treceam eu pe la Protocostițiște când trec eu așa, de obicei. Fată, și manifestau, fată, fermierii aia cu tălăcile spre mine. Dar ce-au făcut, fată, să insinueze? Fată, și-au zis mu? Nu, fată, nu am zis eu. Ce, fată? Fată, te-a venit o idee genială. Baga, bun, cu naibii și brațul care e. Cică pe la stână, auzi eu, cică mergi la stână. Dreapta, naibii care e. Ce-ai făcut? Fată, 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 zi ideea. fată. Da. Fată, te-a venit o idee genială, cum îți spuneam. Ce? Eu zic să le zicem. Ce? Să le zicem la tristomanii ăștia. Cum am scăpat noi de criză. Da, fată, super idee. Fată, noi n-am scăpat pe noi de criza economică făcând economii. Auzi, fată, Ce, fată? fată, tu știi că eu mi-am băgat banii la ciorap? Fată, și cum mergeai, fată, cu ciorapii plini de bani așa, nu? Ți era greu? Mergeam eu așa. Mi-a fost greu, dar s-a meritat. Da. Fată, dar tu știi ce am făcut eu? Ce fată? Fată, eu